Pe 26? Da. A, tu de-aia ți-ai vopsit așa că să fie exact ca și Dunga la training? Nu cred! Serios? Da, e de training de la... Și aici pe mână, ce ai aici pe mână? M-am zgâriat. A, te-ai zgâriat? 6 mai o video pierd. Serios, hai să-l filmez. Excelent. Du-te, bă, și asta ce să Coca-Cola ai aparat de ras pe bicicletă? Fac publicitate la cartele telefonice și la sticle de Coca-Cola și... Da, bine, dar aparatul ăla de ras ce caută acolo, bicul ăla? Am câștigat la concurs. Serios? Da. Nu pot să cred. Excelent. Dar chiar că ești exact culoarea bicicletei, ai și tu. Foarte fain, serios. Și astea ce sunt aici în spate? CD-ul cu numărul meu de telefon. Serios? Da, ai telefon? Da, am Nokia. Și Formula 1, mobil, uite ce faci. Și ai ales LED-uri acolo sau cristale Swarovski? Astea sunt diamante. Diamantes? Da. Foarte faine. Foarte. Centura de diamante la box. Ai tu? Acolo în Paris. Mă, poți să te filmezi pe tine cum îl filmezi pe el. Bă, ești nebun, mă, ești nebun. Dar cum arată bicicleta și ăla, tot numărul tău e și la de sus. Da, mă, două numere. Ah! Da. Extraordinar. Dar cum nu-ți uite ideile astea? Da, uite, de așa ceva bicicletă old-timer n-am văzut. Mai rar. Mai rar găsești. Cum? Am carte. Stai așa, să mergi și telefon. Nu, serios, fă poze că merită așa ceva. Uite, uite ce cartele faine are acolo. Dar bine, ai investit mulți bani în ea? 24 de ani de unde. În bicicleta asta? Dar am și dincolo. De bicicletă? Nu pe asta, pe altul model. Doamne, dar ce faină e. M-am transferat taxele pe asta. Ai făcut transferul, dar ai cu taxă sau cu fără taxă? Cu taxă. Nu e recuperată taxa? Cum să o recupereze? Nu, băi, se plătește taxă și la finanțe. Nu, serios. Da, am card de asigurare și tragi de acolo. Oh, foarte fain. Ai văzut așa ceva, Bogdi? Foarte faine. Și asta ce e? Apă de băut? Da, apă. La bei tu sau? Acum am cumpărat de acolo la Colt. Foarte fain. Foarte. No, mulțumesc frumos. Și scuză-mă că te-am oprit de așa. Ai și vinetă? Da, asta participă la colectarea masă plastică și legat pe șoseaua europeană. Dar scrie în bulgărește, scrie pe el. Asta e o vinetă internațională pe autostradă. Și asta e antenă de ce? În ce benzi? Nu, așa o țin eu că are GoPro și când intră pe șoseaua autotrenurile, am GPS de detecție să mă rămească. GPS de? Detecție. Ăla e GPS acolo? Da, da. Nu, serios? Serios. Și îi anunță pe aia? Da, fluieră când se apropie de mine. Foarte. Și la mine reportaje. Și claxonul la mere? Nu, claxonul e numai așa de avertizare. Da, da, face? Dar n-ai la el ăla. Nu, am claxon de avertizare ca să sune mașina că mă vede dacă nu e ceva în regulă. Și numărul de telefon, tatăl tău e ăla? Da, da, da. Bine, și te putem contacta acolo? Da, da, Când vrem. No, bine, bine, mulțumim foarte frumos. Și e mai rar așa ceva. Așa-i? Da. Deci cum arată, deci n-are rost. N-are rost. Bine, și ai băut berile alea sau nu mai le-ai găsit? le colectez. A, le colectezi pentru centru. La reciclare. Și cartelele astea? Și cartelele așa fac numai publicitate. Deci sunt foarte multe, tu vezi? Da, da. Cam câte ai acolo? Abandonate. Aici, cam în jur de 500 de euro. 500 de euro sală? Da. Dar le ai sau numai ale? Așa toate sunt 500 de euro. Extraordinar. Hai mai arată în GPS-ul ăla odată, să-l văd și eu, că nu l-am văzut până acum. Extraordinar. Și avertizează pe ea cu tirurile, mă, Bogdi. Da, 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 da. Și ei aud în stație? Are controlor de tuburi de bere și sticle de sub, cu numărător. Și când vede GPS-ul ăsta, că mi l-a aruncat cineva din autotren și m-a clasonat. Și l-ai prins de mers? Și l-a văzut pe iarbă și l-am luat și l-am pus la bicicletă. Extraordinar. Și are la bord, are controlul ăla de mișcare, știi? Aha. Și de metale ce este cu marșă cu țelă. Aha. Și atunci când mă vede, fluier în autotren. Extraordinar. Și îi frânează atunci? Filmează sau încetinește și... Te ocolește? Da, am pus aici. Ai avarii? Prioritate la ocolire. Da, mă, a prioritate la ocolire. Așa-i? Da, da, da. Sunt 30 de km. Deci un fel de avarii, nu? Nu, aveți prioritate să mă ocoliți. Și Ei. la oră. Dom'le, și uleiul ăla de unde costă aici pe rot? Sau ai dat tu cu ceva acolo? Că e foarte mult ulei acolo la roată. Unde? Aici la roată, la butuc. Am dat eu cu ulei. Cam o sticluță de ulei.
Dar mi pare... Se meargă ușor sau de ce? Da, da. Foarte faine. Și astea ce sunt astea? Kronospan Sebeș. Am pus, Sigilii, are sigilii. În Spania. Sigilii, dar pentru ce? Să nu rupă de aici, A, să nu-l fure? să nu rupă de acolo, la sigilat. Diamantele. Diamantele, da. Chiar că diamantele, uite. Du-te, bă, de aici. Auzi, ai vrea să vinzi bicicleta asta? Nu, Nu o vinzi? Nu, serios, o vinzi? Ideile, de unde ți vor veni? Dar uite ce faine... Ai diplomă. Dar uite ce faine sale acțibildele. Nu, Ulei. dar și ciorapii, de unde vor veni ciorapii, ideea cu ciorapii? i-am spălat și am pus la uscat pe pompe. Bravo! Numărul 1. Bravo! Fine, no. Auzi, dar șuruburile astea nu sunt periculoase pentru trafic? Dacă cade cumva o piluiță, sparge parbrizul la om. Nu se dacă chiar asta avertizez cu sigiurile așa, dacă pierde obiecte din metalul cu mașină, le colectezi. Da, da, bine, dar dacă cade șurubul ăla și sare la unul în parbriz, nu sparge parbrizul? Nu, asta e deosebit de periculos la ciocnire. Un fel de airbag. Da. Serios? Da, da, să mă vadă, dacă vine să-i bată lumina aici, Să-l orbească. nu să mă orbească, să se oprească. Să se oprească. Na bine, foarte fain, foarte, serios, deci mai rar așa ceva. Mai rar. Bine, mulțumesc frumos.